Povestea ta a început foarte frumos, o poveste de dragoste între tine și un cetățean polonez. Da. Din această relație, tu înțeleg că nu ești căsătorită, n-ai fost căsătorită cu acel bărbat. Nu. Spune-mi tu povestea voastră. Cum s-a născut fetița și ce s-a întâmplat mai departe? Vă spun, de când l-am cunoscut, am fost plecată la muncă în Germania și l-am cunoscut pe băiatul acesta. A fost totul bine. Am stat 2 luni de zile în Germania la muncă, am plecat la Polonia și am rămas însărcinată. Și după ce am rămas însărcinată, a fost totul bine cu el, cu părinții lui, toți mă aveau bine. După ce am născut fetița, după 2 săptămâni s-a schimbat total. Am venit acasă cu fetița de la spital și fetița plângea. Și zicea către mine că de ce plânge fetița, că eu trebuie să știu că-s mamă. Și eu i-am spus că nu știu că e mică, că nu știu de ce plânge. Și ei toți au început pe mine că de ce plânge fetița, că eu nu știu, că eu nu sunt o mamă bună, decât avea doar 1 săptămână fetița. Și nu mă lăsa pe mine, o aducea pe maică-sa ca să vadă maică-sa de ea. Și eu îi spuneam că eu știu să văd de ea, că eu acum eu sunt mamă. Și nu mă lăsa nici cum să-mi văd de fetiță. Se băga între mine și mamă sa, și tatăl său, și tatăl fetiței. Spune-mi, te rog, câți ani a durat situația asta? Cât timp ai stat în acea casă împreună cu socrii tăi și cu iubitul tău, cum ar veni? Tatăl fetiței. Păi am stat 6 ani, numai 5 ani am mai stat, că n-am mai putut să mai stau împreună, că am fost scos afară și am rezistat pentru ca să nu-mi las fetița să crească mai mare. Și până la un moment dat, până mi-a făcut bagajul și m-a scos afară și m-am dus și mi-am căutat chirie ca să nu-mi las fetița. Așa, deci tu n-ai mai stat în acea casă, dar ți-ai căutat chirie lângă casa fetiței ca să poți să o vezi. Da, lângă casa fetiței, la bloc mi-a căutat ca să pot să o văd. Dar nu puteai să iei fetița cu tine unde te-ai mutat? N-ai avut voie să-ți iei fetița? Sau cum? Nu mi-a dat. A spus așa de la Polonia că decât eu să merg în chirie și fata să o las acolo. Și am dat în tribunal și mi-a dat-o cu drept de vizită la 3 ore, de la 3 până la 6. Cu drept de vizită în Polonia? Da. Dar înțeleg că ai pierdut definitiv custodia fetiței? Da, am pierdut. Ai pierdut definitiv. Dar pe ce motiv? Adică ce motiv au invocat astfel încât mama să nu poată să-și crească fetița? Care, am înțeles, are cetățenie poloneză, deci nu are cetățenie dublă, nu are și cetățenie română. Bun. Doamnă dragă, când am născut-o, nu m-a întrebat că trebuie să-i fac și cetățenie română. A fost singur și a făcut toate actele singur și mie nu mi-a spus nimic. Că n-am știut până la 5 ani că fetița ia alocație de la Polonia. Că a spus că nu i s-a aprobat niște acte și mi-a spus o prietenă de la Polonia că fata ia alocație. Și i-am spus că, de ce nu mi-a spus că fata ia alocație? Și a zis către mine că îți banii lui fată că îi pune în cont. Da, dar și eu trebuia să știu că eu sunt mamă. Am înțeles, stați un pic până la bani. Eu vreau să vă întreb altceva. Care au fost motivele instanței astfel încât dumneavoastră, mama, să pierdeți definitiv custodia fetiței și ea să rămână la tată? Știți cumva? Păi nu știu, doamnă dragă, că de 2 ani mă judec și acum am avut-o în februarie, în 27, ultima înfățișare și am primit de la Polonia că a primit-o și mie mi-a dat-o cu drept de vizită. Nu am știut absolut nimica. Deci tu ai drept de vizită la fetița ta doar câteva ore în fiecare weekend și orele astea trebuie să fie în Polonia, nu în România. Deci tu nu poți să o aduci la tine acasă, niciodată. Nu, niciodată și dacă o iau să mă împlin cu ea numai pe lângă ei, să nu merg departe. Ce relație ai tu cu fetița? Ea îți duce dorul, întreabă de tine? Ce știi? Câteodată întreabă de mine, câteodată o sun și îmi spune că nu vreau să vorbesc cu tine, că nu te iubesc pe tine, că îl iubesc pe tati. Și eu îi spun așa, Natalia, nu e frumos să zici așa către mamă. Și mi închide telefonul și eu mai încerc să mai sun și nu mai răspund. Tu crezi că ea este învățată de familia tatălui să spună asta? Da, e foarte învățată. Când am fost acum, am avut judecata pe data de 27, m-am dus la ea, nici nu s-o apropia lângă mine, pentru că s-o uita numai în ochii lui tatăl său.
Domnule Am o avocat, întrebare. vă rog. Înainte să intervină decizia asta în Polonia, care era relația dumneavoastră cu copilul? Pentru că noi cunoaștem, același lucru se întâmplă și în Polonia și în România și peste tot în lume. Atunci când un copil ajunge să fie crescut doar de către un singur părinte, părintele respectiv, despărțit, sigur, de soțul, de soția lui sau al ei, tinde cumva să vorbească urât despre celălalt părinte, să-i bage în cap tot felul de prostii. N-ai ce să cauți la maică-ta sau la taică-tu. Uite ce face maică-ta sau, mă rog, după caz taică-tu. Și atunci noi avem un remediu în România pentru treaba asta. Chiar mă gândeam acum în timp ce povestea doamna, instanțele noastre sunt mult mai permisive, cel puțin din practica pe care o am eu, în sensul că de data recentă s-a pronunțat o hotărâre judecătorească în România într-un caz, tot așa se dezbătea custodia copilului, unde tatăl are dreptul să meargă în Italia și să ia copilul de la mamă și să aducă în România. Este autorizat de către instanța din România. Pe când cei din Polonia se pare că nu i-au dat acest drept mamei, deși mi se pare că mama are un rol esențial, poate că mai important decât al tatălui în viața copilului. Cât de mult să fi greșit această mamă, dacă a greșit, că poate n-a greșit absolut deloc, astfel încât ea să n-aibă dreptul să-și vadă copilul, nu mai spun că nu are dreptul să-și crească. Ceva mai naționaliști, probabil, polonezii. Da, dar ceva copilul are aceeași nevoie de mamă peste tot în lume, indiferent de naționalitate, indiferent de cetățenie. Marea problemă este că în România nu poate să facă nimic. Adică mă gândeam să-i fi dat o indicație în sensul acesta. Pot să vă spun o întrebare. Am deschis proces și la Sibiu și am deschis proces și la București, la Curtea de Apel și de acolo tot lui tată i-o dat fata că s-o prezenta la mine acasă cu executorul. Și i-am mai dat o șansă și m-am mai întors odată la el pentru ca să fie bine. Și am ajuns acolo în Polonia, după 2 săptămâni au zis către mine, au băut și au zis către mine că eu nu trebuie să fiu acolo fără numai fetița, că eu trebuie să plec. Și am îndurat, am stat. Dar de ce instanța română i-a dat tot tatălui? Nu prea mi-e clar ce s-a întâmplat la Curtea de Apel, pentru că ăsta este un litigiu care se soluționează cel mult la tribunal. Curtea de Apel poate să-mi ridice mie doar un singur semn de întrebare, dacă nu cumva vorbim despre vreun soi de răpire internațională, s-a făcut vreo cerere în sensul acesta care s-a judecat în România. Adică poate ne răspunde doamna dacă a luat copilul și ulterior, știți procedura cu executorul judecătoresc, Curtea de Apel era Cristina, tu ai luat vreodată copilul și l-ai adus în România? Nu, vă spun. Odată a fost maică-mea bolnavă și am venit în România. A fost operată și am venit în România cu tatăl fetei. Am venit toți trei cu... Maică mi-a trimis de aici bani și ne-am cumpărat bilet de avion și am venit. Și eu nu m-am mai întors. E adevărat că eu nu m-am mai întors, că am știut ce greu a fost acolo. Dar nici copilul. Și copilul a rămas cu tine sau cum? Da. Păi da, am mai avut un caz similar. Cu mine. Asta era situația. Și m-a băgat la răpire, că eu i-am spus că nu mă mai întorc, că nu vreau să... Da, și la copil nici nu era țara de origine, cum am avut în alte spețe, fiindcă copilul neavând cetățenie română, nici nu s-a născut aici. Nu vorbește legea de țara de origine, ci de reședința obișnuită. Și atunci reședința are un caracter foarte larg. Chiar mă gândeam la celelalte cazuri pe care le-am mai dezbătut. Reședința poate fi oriunde până la urmă pe tot globul și de asta a ajuns la Curtea de Apel și probabil că există o hotărâre de înapoiere a minorului și treaba asta, sigur că dacă ar fi să o scalăm, sunt probabil mii de cazuri unde se ajunge în situații de genul acesta. Repet, cred că cei din Polonia au fost mult mai permisivi sau mai degrabă mult mai naționaliști, considerând că mama nu are dreptul să ia copilul să-l aducă în România. Noi am avut o speță asemănătoare cu un italian, da? Ți-aduce aminte? Care la fel a venit împreună cu soția și cu copilul. A dispărut pe urmă și el a plecat și ea nu s-a mai întors, iar el a dat-o pe ea în judecată pentru răpire internațională. Și culmea e că a și câștigat. A și câștigat-o, numai că femeia o avea deja pe fetița aici de mulți ani și cumva el trebuia să vină să o ia, fata n-ar fi vrut să plece. Era și condamnată penal, dacă ne aducem bine aminte. Dacă se ducea în Italia, corect. Exact. Da, dar ce facem în cazul Cristinei? Păi, doamna pe care o aveți invitată se pare că are deja o hotărâre de înapoiere a minorului. Din punctul acesta de vedere, în România nu mai are ce să mai facă. Adică este imposibil. Dar nici minorul nu-i la ea. Deci minorul este în continuare la tată. Și atunci a și spus că a fost nici nu mai poate să le ia legal. Nu, asta se poate dezbate exclusiv pentru că, sigur, nu cunosc legislația din Polonia, însă sunt câteva principii care funcționează peste tot în lume la fel. Cel puțin în zonele unde nu avem common law, adică, eu știu, Londra, mă rog, Anglia, Statele Unite, Canada și așa mai departe.
poate să deschidă din nou acolo un proces, pentru că și la noi ar fi putut să facă lucrul acesta dacă avea competența instanței de judecată aici la noi în țară, și să justifice de fapt schimbarea situației pe plan, eu știu, al familiei sau altă situație care ar putea să derive din locul de muncă, care ar putea să aducă mai multe asigurări că copilul o să fie bine aici, cel puțin pe vacanța de vară sau de ziua lui. Adică se poate deschide o asemenea îți dai seama, acțiune. 3 ore în weekend înseamnă că ea să-și ia bilet de avion, să meargă în Polonia, să stea 3 ore cu fetița pe lângă casa ei și după aia să se întoarcă înapoi. Este clar că instanța de judecată a avut în vedere legături personale extrem de stricte, doar un interval atât de scurt. Da. E clar că nu a permis deplasarea minorului în România. Hai să vedem ce spune cumnata ta, Cristina, prin Facebook în legătură directă cu noi. Crucița Furdui, bună seara! Bună seara! Spune-mi, te rog, Crucița, ce știi despre această situație? De ce crezi că sora ta nu a avut câștig de cauză atunci când a cerut custodia fetiței? Pentru că acest băiat, acest om a încercat foarte mult să lucre cu bani, a cumpărat și avocatul din România. I-au deschis proces și în Polonia și acel avocat l-a cumpărat. Au făcut tot posibilul să poată să-i rămână lui copila și să o bage pe ea că nu e o mamă bună. Da, pe ce motive? Adică cum demonstrezi că nu e o mamă bună? Că ea ar trebui să fi făcut niște lucruri flagrante astfel încât să demonstrezi că nu e o mamă care se preocupă de copil. Așa considera el. Și el, vă dați seama, mai ales în Polonia, avocații polonezi, pe el o crezut, nu pe ea. Da, Cristina, tu ai un loc de muncă, ai o locuință a ta, ai niște venituri? Eu în Polonia am lucrat 3 ani de zile la un second, la un magazin. Lucram în magazin de 3 ani de zile. Da. Dar ea a fost sponsorizată foarte mult de mama ei, adică de socră mea. Am înțeles. Ea acolo, ca și o sclavă, a stat acolo și a stat mai mult pentru fată. Pentru că el, în ultimul moment, nu-i mai da voie nici măcar să meargă la baie, să plece, să nici apă, nu-i da... Deci nimic. Și așa au decis ea să meargă să-și ia chirie, să poată să mai stea lângă fată până a mai fost sponsorizată de mama ei. Că banii care îi lua acolo nu-i ajungea să plătească și chirie, să întrețină și poate fi și casa. ăsta un motiv pentru care fetița ar fi trebuit să rămână la tată, care înțeleg că are mai mare situație mai bună? Chiar dacă este cinic. Nu are mai mare... Veniturile? El, dacă nu ar fi mama lui, nu ar putea să meargă la lucru. Indiferent, adică are din familie mai mulți bani. Și spun lucrul ăsta de fiecare dată când am ocazia. Chiar dacă pare cinic, să știți că nivelul de trai, până la urmă, ce poți să-i oferi copilului, se pune în balanță la momentul la care se împarte dreptatea asta, dacă poți să-i spui că se împarte. Știi, pe de altă parte... Copilul are nevoie de afecțiune mai mult decât bănuți cu care să-și cumpere mai multe jucării. Să nu uităm ce a spus doamna mai devreme. Copilul spune, nu mă mai suna, îmi închide telefonul și așa mai departe. Este posibil ca el acolo să fie folosit, de fapt, niște tehnici de manipulare împotriva copilului și atunci, dacă copilul spune, nu vreau... copilul e maltratat acolo de el. Acum, ce mai poate face această mamă? Dar mai are vreo posibilitate aici în România în țară, sau acolo în Polonia? Ce poate să facă? În țară, cu siguranță, nu. Dar dacă minorul va ajunge să vorbească cu un psiholog, psihologul își va da seama clar dacă el a fost cumva intoxicat cu informații negative despre mama lui. Da, asta cu siguranță. Și, repet, pentru simetrie de legislație vis-a-vis de treaba asta cu minorii, ar putea să-l condamne, dacă vreți, sigur, condamnare civilă în sensul acesta, să meargă copilul la psiholog în așa fel încât să-și dea seama că, de fapt, ceea ce i-a inoculat taică-su, de fapt, erau niște minciuni și cumva să se relege această relație de familie. Dar e o procedură greoaie. E o procedură greoaie. Poți. Copilul așa 5-6 ani nu prea, adică nu are discernământul acela. Poate mai târziu, dacă mama va ține o legătură apropiată de ea. Cel puțin în instanțele din România, în anumite cazuri, deja minorul este cumva
chemat sau vine judecătorul și îl audiază în cameră de consiliu, adică să-i asculte părerea, întrebări banale, e bine cu mama, e bine cu tatăl, dar ți-a spus tatăl ceva în neregulă despre mama, și atunci își dă seama din start într-un proces de genul acesta și sigur cu ajutorul psihologilor, unei anchete sociale și unui raport de expertiză, dacă a fost intoxicat cu informații negative despre celălalt părinte sau dacă pur și simplu ceea ce a făcut unul dintre părinți, nu știm 100% cazul doamnei, a fost atât de abominabil încât a fost necesară despărțirea de mamă. Cristina, Da. tu acum, până să mai poți rezolva ceva în instanță, cum anume îți vezi copila? Te duci, faci naveta, ajungi în cele 3 ore pe weekend? Cum anume se desfășoară relația voastră? Păi ajung și eu foarte greu, că de aici până la Germania îmi trebuie un microbuz, de la Germania până la Polonia altul microbuz și ajung acolo de la 3 până la 6. Da, și nu mi-o dă nici să dormă cu mine împreună, decât numai să mă plimb prin jurul lor. Și în cele 3 ore, fetița, cum se poartă cu tine? Ce vorbiți? Ce fel de relație aveți? Se poartă bine, merg cu ea, se joacă, vorbește, dar când ajunge la părinți acasă, la bunică și la tată, mă lasă, nu mai vorbește cu mine, pentru că e învățată de el.